să vorbesc 10 minute, că așa e, așa vrem. Și totuși să nu mai iubești. Să nu mai simți nimic pentru el. Așa se explică de ce oameni cu zeci de ani de religie, de mers la biserică, încă au căderi, bârfe, limbaj duplicitar, viață duplicitară, dispreț și bajocără. Și când stăteam pe genunchi astă noapte, mi-am adus aminte de ce a spus Pavel. Veniți-vă în fire cum se cuvine. Și nu păcătuiți, că sunt între voi unii care nu cunosc pe Dumnezeu, spre rușinea voastră. Ne numim o țară creștină și avem la fiecare 5 minute un avort. La fiecare 5 minute. Ne numim o țară creștină și una dintre căsătorii se destramă. Avem post de Crăciun, avem post de Paște, ne spovedim, ne mărturisim, avem sărbători. Pe cealaltă parte avem altare, lacrimi ridicate, posturi de 3 zile cu rugăciuni. Și e frumos. Dar întreabă-te în seara aceasta. Casa a fost măturată, dar Iisus Hristos este în casă. Dacă este în casă, e doar în living? Sau are acces și în dormitor și în bucătărie? Dacă Iisus locuiește cu adevărat în casa mea, atunci vorbesc cu El în fiecare zi prin rugăciune. Atunci îi ascult glasul și caut să-i fac voia. Și orice decizie pe care o iau consultându-mă cu El. Nu ca partener, ca rob, ca fiu și El ca stăpân și ca împărat. Așa faci când cineva locuiește cu tine în casă, nu? Și mai e ceva. Când trăiești cu cineva în fiecare zi, nu mai poți fi un om în public și altul în ascuns. De voi, eu m-aș putea ascunde, ne vedem o dată pe an. De soția mea nu mă pot ascunde. Ea mă vede dimineața și seara, mă vede când sunt obosit și când îmi pierd răbdare. Ea mă cunoaște cu adevărat. La fel e cu Iisus. Cine locuiește cu El zi de zi în frică de Domnul, ajunge să fie același om și în privat și în public. Nu mai are două fețe. Pentru că cel care stă în casă vede tot. De aceea vor fi surprize mari în ziua judecății. Matei 7:22, mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne. Și Iisus nu le spune, nu v-ați botezat, n-ați primit Duhul Sfânt, n-ați făcut donații, n-ați organizat evenimente, n-ați cântat, nu. Iisus spune, nu v-am cunoscut. Asta e cu tremurul acestei pilde. Demonul s-a întors într-o casă religioasă, o casă fără gunoi, cu podele măturate, cu perderea la ferestre, o casă pe care orice vecin ar fi lăudat-o. De ce s-a întors? Că atunci când o suna la ușă,